Melodia indiană răsuna în întreaga sală de dans. Fetița plinuță, șatenă, pe nume Iana, mergea amuzant, puțin aplecată, cu brațele întinse în fața feței, balansându-se de pe un picior pe altul, ca și cum ar fi șchiopătat. Încă 2 viraje, o mișcare cu o mână, apoi cu cealaltă, și muzica s-a oprit. Bravo, fetițelor! Sunteți ca niște adevărate indience! A lăudat grupul antrenorilor. Așa s-a încheiat prima lecție de dans indian, iar 11 femei care au participat au mers la vestiar, discutând despre impresiile lor și explicându-și mișcările. Vei veni la aceste antrenamente? Am întrebat-o pe prietena mea, Olga, o blondă înaltă, cu care venisem la această lecție. Nu știu, mi se par amuzante aceste dansuri indiene, a răspuns ea sincer, schimbându-se din hainele de sport în cele de stradă. În copilărie, când urmărea filme bollywoodiene, îi se părea că sunt atât de frumoase, iar acum pășim ca niște găini. Dar antrenoarea a explicat, a amintit Iana, în timp ce își dădea jos șosetele cu care dansase. Este un stil, acesta este doar unul dintre numeroasele stiluri existente și foarte vechi. Așa cum avem dansuri populare, așa au și ei. Acest stil, Rajasthani, este considerat clasic. Era dansat în sate. Iar mai departe, vom învăța diferite stiluri. Oh, nu, totuși nu-mi place, a răspuns Olga. Te duci acum la metrou? Nu, eu merg la stația de autobuz, a spus Iana. Așa ajung mai repede decât cu metroul, cu schimbare pe altă linie. Bine, atunci, pe curând. Ne vedem, a spus Olga. Iana, fără grabă, a terminat de schimbat și a adunat lucrurile în rucsac și a ieșit din sala de dans pe stradă. La stația de care avea nevoie erau câteva blocuri, iar femeia mergea încet, bucurându-se de dimineața liniștită de sâmbătă. Cumva, nu era atât de cald pentru o zi de toamnă, se gândea ea, octombrie, iar în jacheta ușoară încă se putea merge și soarele strălucea, iar pe copaci erau multe frunze verzi. De fapt, nu-i plăcea foarte mult să se întoarcă acasă, deoarece astăzi urma să vină la prânz soacra ei. Raisa Mihailovna a început această tradiție încă din ziua nunții Ianei cu fiul ei, Ivan, chiar în dimineața următoare, când tinerii căsătoriți au ieșit din camera lor din apartamentul ei. Ea a declarat, astăzi este sâmbătă, iar asta înseamnă că în această zi vom avea prânzul săptămânal. Când vă veți muta de la mine, voi veni la voi în vizită. Sper că veți găsi ceva cu ce să mă oferiți, a declarat femeia fără drept de apel. Și în cei 7 ani în care Iana și Ivan au fost căsătoriți, ea a organizat neabătut prânzuri în această zi. Când soții au luat un apartament în rate, ea a început să-i viziteze săptămânal. Cred că face asta și pentru a verifica cum are grijă de fiul ei, se plângea Iana mamei sale. Nici faptul că de 2 ori în astfel de zile Iana a fost doar după externarea din maternitate cu un bebeluș plângând în brațe nu a oprit-o pe soacră. Astăzi va citi din nou o lecție despre cum nu educ copiii, se gândea Iana, întârziind intenționat drumul de la antrenament. Acasă o așteptau copiii, Alexei și Dina, de 6 și 4 ani, și soțul ei, drag, dar neglijent, Ivan. El era din nou fără muncă. De profesie era profesor de educație fizică, lucra în școli, dar nu se ținea mult timp la niciun loc de muncă. Putea, de exemplu, să întârzie la muncă sau să nu se ocupe cum trebuie de elevi, ci să-și facă propriile exerciții. Un astfel de comportament, desigur, nu era apreciat de conducere. Ești puțin prea îndrăgostit de tine, îl critica uneori soția. Te-ai obișnuit ca mama să-ți facă toate poftele, dar acum ai deja 2 copii. E timpul să te apuci de treabă. Da, mama s-a îngrijit întotdeauna de mine și de sănătatea mea, în special, a fost de acord Ivan, și m-a susținut în ceea ce mă interesează în sport, a avut grijă de alimentația mea și nu mi-a spălat creierul fără motiv. Iana nu putea decât să ridice din umeri. Ea însă și l-a ales pe acest bărbat frumos, cu părul blond și cu o siluetă superbă. S-a îndrăgostit fără minte când l-a văzut prima dată la școală, unde el s-a oprit pentru scurt timp, iar Iana lucra acolo ca profesoară de engleză. Ce copii frumoși vor fi! I-a venit atunci în minte o idee neașteptată, de care s-a rușinat. Și după aceea, Iana s-a mirat foarte mult că Ivan i-a răspuns cu aceeași dragoste. Ea nu se consideră o frumusețe, deși fața ei rotundă cu ochii mari și gri era foarte drăguță. Iar băiatul a început să o caurtizeze și, după câteva luni, i-a propus să se căsătorească. Nu te grăbești cumva, draga mea? A întrebat-o mama lui Iana.
Nina Victorovna. Sunt atât de fericită că m-a ales. Strălucea fata de fericire. Sunt gata să-l urmez până la capătul lumii, sincer. Mama a dat din cap dezaprobator. Nu-i plăcea această căsătorie priită. Dar voi nu vă cunoașteți deloc, observa ea, asta va duce la probleme. Îndrăgosteala va trece. Vor rămâne zilele obișnuite. Dar Iana nu asculta. Era orbită de frumusețea lui Ivan, iar mama s-a dovedit a avea dreptate. Cu ani, Iana s-a convins că soțul ei este un om bun, bâlând, dar moale și leneș. Era obișnuit să se lase purtat de val, nu să acționeze singur. În principal, familia era întreținută de Iana, ea câștiga, cumpăra, făcea curățenie, gătea. Dar totul are o limită. Ivan, hai să te ocupi de treburile gospodărești, cât ești fără muncă, a spus hotărât Iana cu o săptămână în urmă, când soțul ei a fost concediat din nou din cauza absențelor. Dar tu ești femeie, tu trebuie să faci asta, a răspuns surprins soțul ei. Dar tu ești bărbat, care trebuie să întrețină familia, a replicat soția. Și cum eu trebuie să fac asta? Hai să iei tu o parte din îndatoririle feminine. Ivan s-a împotrivit, dar Iana a fost neclintită. Se săturase să lucreze pentru doi. Dorea să aibă și ea puțin timp pentru sine, așa că a ajuns la cursurile de dans indian. Vreau să mă simt tânără și atrăgătoare, i-a explicat ea prietenei sale de la universitate, Olga, care a fost de acord să meargă cu ea. Căci în ultimii ani se simțea ca o mătușă. Tot timpul cu sacoșele pline de mâncare. Acasă mergea în traininguri, ca să fie mai comod să facă curățenie și să spele. S-a săturat. Ai făcut bine că l-ai certat pe Ivan, a lăudat-o Olga, uneori mi se părea că el este ca un al treilea copil. Nu că ar avea grijă de copii, nici măcar de el nu se poate ocupa. Vom vedea cum se descurcă acum, a răspuns Iana și săptămâna trecută a confirmat neputința soțului în cele mai elementare probleme casnice. A devenit evident chiar în prima dimineață, când a început să pregătească copiii pentru grădiniță. Dar în ce să-i îmbrac? A întrebat Ivan. Iubitule, în camera copiilor este un dulap mare cu haine. Iana a zâmbit puțin ironică. Îmbracă copiii conform vremii. Și în acea zi caldă de octombrie, copiii au mers la grădiniță în pantaloni groși, pulovere și jachete de iarnă. Ei, măcar nu în tricouri de vară, a chicotit Iana în sinea ei. Nu-i nimic, se va descurca, nu e greu. Când la prânz a primit o supă cu cartofi fierti și varză tare, în compania căreia pluteau ceapă și morcoiarși, aproape că s-a răzgândit în privința încredințării treburilor casnice soțului. Aceasta este ciorbă, a spus Ivan cu mândrie. Am căutat pe internet cum se prepară. Dar de ce este vegetariană? A vrut să clarifice Iana. Nu am înțeles cum se prepară carnea. A ridicat din umeri soțul. Bine, vom fi mai sănătoși. A suspinat soția și a început să mănânce această mâncare. O supă de post va fi bună. Seara, copiii au fost încântați să-l ajute pe tatăl lor să facă brioșe, pe care el le-a pregătit pentru cină. Brânză de vaci, griș. El scotea produsele din frigider și dulapuri. Așa, totul este aici. Dina, amestecă. Mai energic. Alexei, adu uleiul de floarea soarelui. Fetița s-a așezat pe un taburet și, cu vârful limbii ieșit de efort, a început să frământe amestecul cu o lingură. În acel moment s-a întâmplat un accident. Micul a scăpat o sticlă grea, aproape plină, iar uleiul s-a vărsat pe podea. Alexei a strigat de supărare. Dina s-a întors stângaci să vadă ce se întâmplă și a lovit cu cotul un pachet deschis de griș, iar cerealele au zburat pe ulei, acoperind podeaua cu un covor alb. Ce se întâmplă aici? La sunetele acestui dezastru, Iana a intrat în bucătărie. S-a așezat. A încercat cu degetul substanța lipicioasă de pe podea. Grișul începuse deja să absoarbă uleiul și totul arăta împreună ca o terci gri-gălbui. Probabil va fi gustos, a spus ea cu ironie. Ei, continuați. Aștept rezultatele experimentelor voastre culinare. Iana s-a întors în cameră, de unde în curând s-a auzit sunetul televizorului. Ivan a privit cu tristețe cum se îndepărtează, dar a tăcut, înțelegând că soția nu va renunța la ideea ei de a-l implica în treburile casnice. Bine, copii, hai să o luăm de la capăt, a suspinat el, iar după o jumătate de oră, soțul a chemat-o pe soție la masă. Spre surprinderea ei,
Brioșele au ieșit nersă și chiar uniforme. A încercat cu prudență, era suficient de tot, zahărul era în măsură, iar totul era bine copt. Bravo! Foarte gustos! L-a lăudat ea pe soț. Acesta a înflorit, mândru că a reușit să facă ceva. Apoi a strâns cu plăcere masa, a spălat vasele, iar familia s-a dus în curând la culcare. De atunci a trecut o săptămână, iar Ivan s-a descurcat atât de bine la gătit, încât Iana a îndrăznit să încredințeze pregătirea prânzului tradițional de sâmbătă pentru Raisa Maximovna. Pune cartofii cu carne, ciuperci și ceapă la cuptor, i-a sugerat ea. Se prepară simplu și arată festiv. Așa a procedat și soțul. Pentru asta a trebuit să meargă la piață să aleagă singur carne și ciuperci. În plus, a cumpărat câteva kilograme de cartofi și, venind acasă, a început să se agite la aragaz. La această activitate l-a găsit mama. Ce se întâmplă aici? A pus mâinile în șolduri, intrând în bucătărie și ridicând o sprânceană. Gătesc prânzul. A zâmbit larg fiul și a trimis tava cu mâncarea la cuptor. Mama a privit cu uimire cum a reglat temperatura. A început să spele vasele folosite în timpul gătitului. Dar ce face Iana? A întrebat curioasă. Iana se odihnește după muncă, a intrat în bucătărie în urca, iar în general se ocupă de reeducarea fiului tău. Nu l-am crescut ca să gătească și să umble cu mopul prin casă, s-a indignat soacra. Dar ce e rău în asta? A întrebat Iana. Trebuie să știi să faci totul, mai ales când ai 2 copii. Asta nu e treaba bărbatului, insista soacra. Ei bine, eu nu sunt obligată să mă ocup de treburile bărbaților, a răspuns Nurca. Eu lucrez. Aduc bani acasă pentru întreținerea familiei și vreau să mă odihnesc după toate acestea. Ce să zici? S-a săturat ea. A oftat soacra. Ce să mai zici? Să vorbești cu copiii în engleză. Ce muncă? La fel ca și să predai educație fizică fiului tău, a răspuns Iana. Aici nu e nevoie de multă minte. Numai că Ivan nu se ține nicăieri mult timp, în ciuda ușurinței muncii sale. Soacra a fost nevoită să-și muște limba, iar Ivan, văzând că se conturează un scandal, a propus cu bunăvoință tuturor să bea puțin vin. Iana a fost de acord, a adus din cameră o sticlă aflată într-un mic bar încorporat în dulap. Pentru succesele în noua carieră, a proclamat ea, încercând să nu observe privirea indignată a soacrei. Aceasta, după ce a băut puțin, a plecat cu tradiționala verificare prin camere. Nu și-a expus adevărata intenție a acțiunilor sale, ci pur și simplu umbla prin apartament, ca și cum ar fi observat greșelile. Poate că ar putea să spele toaleta, murmura ea, iar cosmeticele nu trebuie să fie împrăștiate prin toată dormitorul. Pentru curățenie acum și, a răspuns Ivan, a spus calm Iana, iar soacra a tăcut. Așa a trecut acest prânz. După ce s-a jucat puțin cu nepoții, Raisa Maximovna s-a pregătit să plece acasă. Se vedea că de data aceasta nu se simțea bine. Toată critica ei obișnuită la adresa Nurcii acum era automat adresată fiului. O făcea să se simtă supărată, dar nu putea face nimic. Dezamăgirea săptămânii, a spus Iana, închizând ușa după ea. A vrut să mă critique, ca de obicei, dar nu a reușit. De ce faci așa? A privit-o soțul cu reproș. Ea este o femeie în vârstă, singură, așa că încearcă să fie importantă și utilă. Nu am văzut nimic util din partea ei, a răspuns Iana. Și de ce este singură? Are o mulțime de rude. Fratele ei, unchiul tău cu familia, 2 verițe cu familiile lor și, în sfârșit, bunicul și bunica ta din partea tatălui. Dar dintre rudele apropiate, doar eu și fratele ei, a observat Ivan și unchiul Petia are propriile sale probleme, proprii copii. Nu poate să-l deranjeze mereu sau să se invite în vizită. Ei bine, deci, cu noi poate să facă așa? A reproșat Iana soțului. Eu trebuie să o distrez și să o primesc cu prânzuri săptămânale, iar unchiul tău Petia ar bea mai puțin, poate că ar avea mai mult timp liber. Încă te mai gândești la acel incident de la nuntă? A oftat Ivan, dar a exagerat. A băut atât de mult încât a început să se agite în fața mamei mele, a spus soția, căci, ce să facă o femeie singură? Iar mama, după moartea tatălui, nu s-a mai uitat la bărbați, a rămas fidelă lui. Așa că mama mea trăiește fără tată de câțiva ani, a amintit soțul. Înțelege, dar este dor de oameni, nu de a sta singură în apartament zile întregi fără nimic de făcut. Așa că, dacă ar vrea să ne ajute, ar fi neprețuită,
a exclamat Iana. Dar nu o aștepți. Înțeleg, dacă ar sta cu nepoții, i-ar duce undeva, ar fi bine pentru toată lumea. Dar nu, trebuie doar să fie atentă la sine. Bine, hai să nu ne certăm, a spus Ivan cu bunăvoință. Oricum nu vom rezolva această problemă. Hai să vedem un film bun și să petrecem restul zilei în cercul familiei. Așa au făcut. Au stat pe canapea, îmbrățișați și mâncând semințe, iar copiii se jucau pe covor, construind o cale ferată. La cină, familia a mâncat resturile de cartofi și s-a dus la culcare. Am găsit o muncă pentru Ivan, a sunat Raisa Maximovna în urci luni. La un centru privat pentru copii. Este și de joacă, și de studiu. Acolo sunt multe cercuri. Ivan va putea să conducă gimnastica. Minunat, a răspuns Iana în același timp, completând un jurnal în sala profesorilor. Banii nu ne-ar strica. Anul nou se apropie și ziua ta de naștere. Trebuie să cumpărăm cadouri pentru toată lumea. E bine că îți amintești, a mormăit soacra mulțumită. Anul acesta am jubileul. Împlinesc 50 de ani. Da, ne vom strădui să-ți facem o surpriză, a spus Iana. Dar unde veți sărbători? Acasă. Încă nu m-am decis, a răspuns Raisa Maximovna, dar mai este o lună bună, mă voi gândi. De ce îți sun? Tu, să iei de pe umeri pe fiul tău, îndatoririle feminine. Nu-i frumos să se ocupe cu asta. Va câștiga bani, așa cum este normal. Bine, a răspuns calm Iana, iar eu, după ce câștig bani, mă voi întoarce la treburile casnice. Toată lumea trăiește așa. Încep să se agite soacrele, și lucrează, și se ocupă de casă, și cresc copii, iar tu tot te plângi. Raisa Maximovna, trebuie să plec, a răspuns Iana, hotărând să încheie această conversație, care amenința să se transforme într-un scandal. Sunetul pentru lecție se apropie. Trebuie să mă pregătesc și să merg în clasă. Cât de obositor este acest cerc vicis, s-a gândit ea, ieșind din sala profesorilor, și s-a îndreptat spre clasa necesară. Din nou 25. Ivan va lucra o lună și din nou se va așeza pe gâtul meu. În ultimele săptămâni, singura bucurie i-a adus cursurile de dans. S-a adâncit în cultura indiană, seara citea despre istoria acestei țări, asculta muzică pentru a se familiariza mai bine cu melodiile și a dansa pe ritmuri complexe. Iana, îți iese minunat, o lăuda antrenoarea Rita, o fată plinuță cu părul deschis. Poate că ai vrea să participi la un concurs înainte de anul nou? Dar mi se pare că sunt prea plină și neîndemânatică, s-a rușinat Iana. Iar acolo, probabil, vor fi fetițe tinere care vor dansa. Soarele meu! Pentru dansurile indiene, plinătatea este un avantaj. O femeie trebuie să fie în formă. Nu este balet. A râs antrenoarea. Iana era nesigură, dar totuși a fost de acord cu antrenamentele suplimentare. I se părea că în dans sufletul ei se deschide, corpul se simțea liber și ușor, iar mintea se elibera de problemele cotidiene. Mami, arată-mi cum dansezi, o ruga uneori seara dina, iar Iana o învăța cu plăcere mișcările simple. Vrei să-ți facem un număr pentru sărbarea de anul nou de la grădiniță? O idee i-a venit într-o zi. Mica a dat din cap cu bucurie, iar Iana s-a apucat de treabă. Acum seara, ele se antrenau regulat împreună cu fetița. Femeia a găsit o croitoreasă, Tatiana, care s-a oferit să-i coase un costum indian pentru sărbătoare. Dar trebuie mult material, a explicat croitoreasa. Căci hainele indiene se înfășoară în straturi în jurul corpului. Sari este un material de 6 metri pentru un adult. Dar și pentru un copil va fi nevoie de mult. Da, am înțeles, dar nu m-am gândit că vor fi cheltuieri mari, a spus Iana. Costul produsului va fi considerabil, a subliniat Tatiana. Nu doar că îți voi tăia acest material și voi coase marginile. Trebuie să-l decorez, să-l brodez cu mărgele, dantelă. Acum se mai adaugă și bucăți de folie, iar mai de mult se atașau bucăți de oglinzi. Da, sunteți profesioniști, a zâmbit Iana. Am citit, da, despre comanda dumneavoastră, ce trebuie să fac. Îmi place o bună pregătire. Iana a rămas uimită de suma finală pe care i-a spus-o Tatiana, dar a decis ferm să câștige bani pentru ținută. Femeia a luat un elev pentru meditații și acum, în weekend, mergea la el acasă,
în cealaltă parte a orașului. Te-ai înfipt prea mult în aceste dansuri, a spus Ivan într-o duminică. Iana, obosită, s-a întors de la elev aproape seara, a căzut pe canapea fără putere și și-a întins picioarele. Da, este refugiul meu, a spus ea. Să știi că nu cer bani de la tine. Am luat eu o muncă suplimentară. Dar vreau să comunic cu soția mea, a observat Ivan cu un ton iritat în voce. De ce trebuie să stau singur acasă așteptându-te, fie că vii de la muncă, fie de la meditații, fie de la antrenamente? Dar ai un fiu, a spus Iana. O învăț pe fetița mea să danseze, poate că și tu îl înveți pe Alexei ceva. Sunt obosit, a spus bărbatul nemulțumit. Și eu trebuie să mă relaxez după o zi de muncă. Și eu, a subliniat Iana, dar găsesc timp pentru toate. Și mai voiam să spun. Îți amintești de filmul Kramer vs. Kramer? Nu, a răspuns Ivan. Despre ce este vorba? Acolo, o femeie obosită de viața de zi cu zi pleacă de la soț și îi lasă copilul în grijă, a spus Iana și a ridicat picioarele și le-a legănat în aer pentru a-și elibera tensiunea. La ce te referi? S-a tensionat soțul. Doar că unei femei nu ar trebui să-i fie frică să se închidă doar în jurul copiilor și a gospodăriei, a spus soția cu un aer inocent. Bine, mă duc să pregătesc cina și să fac supă pentru mâine. S-a ridicat și a plecat în bucătărie, lăsându-le pe Ivan perplex să reflecteze asupra cuvintelor ei. Între timp, ziua de performanță a Dinei la serbarea de la grădiniță se apropia. Erau programate pe 20 decembrie. Iana era mai neliniștită decât fetița. Dacă va executa corect mișcările, dacă nu se va împiedica, se gândea femeia. Bine că pentru Alexei am ales doar recitarea unor poezii la serbare. Este mai simplu pentru el. Când a sosit această zi importantă pentru fetiță, Iana a dus copiii la grădiniță, i-a predat educatoarei, iar ea s-a așezat pe unul dintre scaunele așezate în rând pentru spectatori și a rămas nemișcată. Alexei a ieșit, a recitat poezia cu expresie, fără să se împiedice. O mică solistă va aduce diversitate serbării noastre cu un număr energic de cânt și poezii, a anunțat educatoarea. Și fetița a început să se învârtă în dans, bătând ritmul cu piciorușele ei mici. Spectacolul a avut un mare succes, iar copiii și părinții au dansat împreună cu fetița și au aplaudat mult timp după ce muzica s-a oprit. Mami, mulțumesc! S-a strâns de Iana, obosită. Dina, îmi place foarte mult să dansez. Și tuturor le-a plăcut. Vezi? Iana filma prestațiile copiilor cu telefonul pentru a-i arăta lui Ivan, care din cauza muncii nu a putut veni. La centrul pentru copii, înainte de sărbătoare, a fost o avalanșă de vizitatori. Părinții voiau să-și răsfețe copiii și îi aduceau să se distreze, așa că toți profesorii au fost temporar recalificați în animatori, iar Ivan, în costum de urs, juca rolul unui urs gigantic. Iată că niciodată nu m-aș fi gândit că, având o educație superioară, voi reprezenta un animal, râdea el, dar ce nu faci pentru un salariu? Da, ai o muncă veselă acum, a fost de acord Iana, sperând că măcar acest loc nu-l va abandona soțul ei. Acum, femeia a privit cu plăcere un videoclip și, lăsându-se purtată de un impuls brusc, a publicat pe pagina ei de socializare o prezentare a fiicei sale. De ce să nu mă mândresc cu copilul meu? S-a gândit ea, adăugând hashtag-uri legate de dansuri în rusă și engleză. Și videoclipul a început imediat să acumuleze vizualizări și aprecieri. Au apărut comentarii excelente. Mulțumită, Iana a închis pagina și a mers să-și schimbe copiii după spectacolul de dimineață, ducându-i într-o mică cafenea din apropiere pentru a mânca înghețată. În toată ora pe care au petrecut-o acolo, telefonul Ianei a sunat în geanta ei. Oamenii continuă probabil să comenteze videoclipul și să aprecieze, s-a gândit femeia cu satisfacție. Când ajungem acasă, îi voi arăta Dinei cât de mult îi place tuturor. Acasă, totuși, copiii obosiți au cerut să meargă să doarmă. Iana i-a culcat și a decis să-și verifice pagina și cu uimire a văzut că o indiană i-a scris în mesajele private. Fiica dumneavoastră dansează minunat, a citit Iana mesajul în engleză și este interesant că în acest stil vechi, din Rajasthan. E plăcut că este cunoscut atât de departe de patrie. Eu am început să mă ocup de asta recent, a răspuns Iana, adăugând câteva detalii despre cum a ajuns aproape din întâmplare la cursuri. Femeia i-a răspuns, iar corespondența a devenit animată. Misba, așa se numea noua cunoscută a Ianei, locuia în Mumbai,
pe țărmul Mării Arabe, și lucra ca machioză în film. Mumbai este centrul producției cinematografice din India, a explicat ea. De aici provine și cuvântul Bollywood. Cum numesc industria noastră cinematografică, au luat cuvântul Bombay, așa se numea orașul nostru înainte, și i-au adăugat Hollywood și a ieșit Bollywood. Și eu nu știam, a răspuns Iana. Cât de multe lucruri interesante se întâmplă la tine la muncă în fiecare zi. Oh, da, a răspuns femeia, cântece și dansuri în fiecare zi. Și cu cât femeile comunicau mai mult, cu atât mai multe lucruri aveau în comun. Ele erau cam de aceeași vârstă. Misba avea și ea 2 copii, băieți. Au discutat despre educația similară și diferită a copiilor în diferite culturi, apoi au trecut la discuția despre mâncare. Apoi, Iana nici nu a observat cum a petrecut aproape 2 ore în corespondență. Îți dai seama, m-am întâlnit cu o adevărată indiană. Cu entuziasm povestea ea soțului, care se întorsese de la muncă. Acum încerc să fac adevărate curii după rețeta ei. Eu am sărit toată ziua în costum de urs, a spus Ivan cu o voce obosită, așezându-se pe un scaun de bucătărie. Apoi, unui copil i s-a spart nasul într-o bătaie pentru un balon și ursul meu a devenit alb cu pete, în picături de sânge. De aceea m-au lăsat să plec acasă. Costumul va fi curățat. Și în centru încă continuă această festivitate. Îmi pare rău, a spus Iana, dar eu m-am gândit să-mi cos un costum pentru spectacol. Așa că domnișoara Bava întreba cunoscuții costumiști care ar fi cel mai bun pentru dansul vechi. Înțeleg, a suspinat Ivan. Nu ai timp de aventuri și trăiri de urs alb. Mă duc să mă odihnesc. S-a ridicat. A mers pe coridor în direcția dormitorului. Uite măcar videoclipul, cum au dansat copiii, i-a propus Iana, dar bărbatul nu mai auzea. Bine, cât timp toți dorm, voi mai scrie lui Misba, a decis Iana și s-a așezat cu telefonul la masă. Ești ocupată? A sunat-o mama ei după o jumătate de oră. Am niște vești. Nu foarte bune, pe de o parte. Ce s-a întâmplat? S-a alarmat Iana. A murit verișorul meu, Slava, a spus Nina Victorovna. Probabil că nu-l mai ții minte. Au locuit pe Sahalin. La noi au venit doar de câteva ori. Foarte vag, îmi amintesc. Da, a recunoscut femeia. Ei bine, el a rămas acolo singur din toată familia. Cu câteva zile în urmă a murit, a lăsat o mică moștenire, a explicat mama. Au căutat rude și m-au găsit pe mine. Înțeleg, îmi pare rău de om, desigur. Chiar dacă nu l-am cunoscut bine, a spus Iana. Ce fel de moștenire? Un apartament și un cont bancar, a răspuns mama. Imobilul trebuie vândut, dar banii pot fi transferați în zilele următoare, doar că trebuie să confirmăm legăturile de rudenie. Deci, te vei duce cu documentele pe Sahalin? S-a mirat fiica. Dar nu sunt escroci. Nu este o farsă. Nu mă voi duce. Nimeni nu cere originale ale documentelor. Se pot trimite copii legalizate de notar, a spus Nina Victorovna. Și de ce îți spun asta? La voi acolo sunt probleme cu banii. Așa că îți voi da jumătate din ceea ce vor transfera. Mulțumesc, mamă, i-a mulțumit Iana. Nu mă voi refuza, căci la noi e într-adevăr uneori pustiu, alteori plin. Mă tem că Ivan va pleca din nou de la muncă. Aici a ridicat ochii și a prins privirea supărată a soțului. Se pare că s-a trezit și a venit în bucătărie, reușind să audă o parte din conversație. Acum stătea în tăcere la ușă. Iana s-a despărțit de mama ei, a suspinat și s-a uitat la soț. Nu mă supăr, a spus el brusc. Probabil a meritat o astfel de părere despre mine. Păi, măcar o mică rezervă financiară vom avea, a observat Iana. Mulțumesc, unchiule. Să-l pomenim, a propus Ivan. Și să sărbătorim succesul copiilor la spectacol. Arată în videoclipul. În sfârșit. Iana a zâmbit și a fost de acord să bea puțin. Soții și-au turnat vin în pahare, s-au așezat la masa din bucătărie pentru a viziona videoclipul și a discuta despre copiii lor. Această seară, femeia a amintit-o mult timp ca fiind ultima liniștită, confortabilă, cu adevărat de familie. Pentru că, după câteva zile, această fericire s-a încheiat. Vino și vizitează-mă cândva,
I-a scris Ianei Mizba după câteva zile, în care comunicarea lor strânsă a prins avânt. Te voi duce în industria cinematografică. Vei vedea cum se desfășoară filmările, te vei bălăci în mare. Dar aș răspunde cu plăcere, a spus Iana, privind prin fereastra sălii de clasă la zăpada acumulată. Dar, deocamdată, copiii, munca, sărbătorile se apropie. Mulțumesc pentru invitație. Poate că primăvara voi reuși să ies. O ispită a cuprins-o să lase totul și să zboare, să se încălzească la soare, să se odihnească, dar, desigur, s-a stăpânit. Iana, ești adultă, s-a spus ea în gând, ești o mamă responsabilă a 2 copii. Totul va fi, dar mai târziu. Vei lua și vei zbura în Mumbai în vacanță cândva. Seara a mers la antrenamentul de dans. Concursul era pe data de 30 și mai era doar o săptămână până atunci. Obosită, dar mulțumită de rezultat, Iana a plecat de la antrenament cu autobuzul spre casă, imaginându-și cum va dansa. Trebuia să treacă și pe la croitoreasă pentru probă și și-a amintit că trebuie să-l anunțe pe Nikita, la care merge ca la un tutor, despre pauza de sărbători de anul nou. A ajuns acasă, a intrat în apartament, s-a îndreptat instinctiv spre bucătărie pentru a pregăti ceva rapid pentru cină. Te-am așteptat. La masă stătea Ivan zâmbind. Din cuptor venea un miros neobișnuit. Am făcut tortilla. Este un fel de mâncare spaniol. Am cumpărat lipiile gata făcute pentru ea, dar umplutura de carne am făcut-o eu. Iana nu i-a dat voie soțului să termine, închizându-i gura cu un sărut. Îți mulțumesc pentru grijă, i-a spus ea sincer. Sunt atât de obosită, pur și simplu nu mai am putere. Și aici este o mâncare atât de delicioasă. Dar unde sunt copiii? Se joacă la ei, a răspuns Ivan, și-am vești. Așează-te să mănânci și vorbim. Ei bine, nu, s-a tensionat ea, vorbește mai bine imediat. Nu mai trage de timp. Te-ai dat afară, nu-i așa? Nu e atât de grav, a agitat Ivan din mâini, nu e atât de înfricoșător. Doar că mama vrea să sărbătorească anul nou și aniversarea ei, care este în aceeași zi, la noi. Cu toată familia noastră, căci este lene să pregătească masa festivă pentru o asemenea mulțime. Soțul și-a șocat soția. Eu? Femeia pur și simplu a rămas fără cuvinte. Ei bine, înțelege, este într-adevăr greu și nu are bani pentru sărbătoare, a spus Ivan cu un ton cerșetor, iar tu ai moștenirea. Ce? S-a indignat Iana. Trebuie să-mi cheltuiesc moștenirea pentru a-i servi oaspeții ei și să mai și pregătesc totul. Dar eu, în cele din urmă, am spectacol pe 30. Când să mă ocup de asta? Ei bine, după spectacol. Și eu te voi ajuta, a răspuns Ivan cu bunăvoință. Acum sunt un bucătar recunoscut. Și a zâmbit cu o față umilă. Și pe 31. Ce? Să nu merg la muncă? S-a aprins Iana. Chiar dacă avem o zi redusă, este totuși o zi de muncă și trebuie să o petrec în pregătirea pentru sărbătoarea altora. De ce să fie altora? A spus soțul în șoaptă. Noi vom sărbători și anul nou. Dar nu am planificat să invit o duzină și jumătate de oaspeți, a ridicat vocea soția, și să-mi cheltuiesc banii pe asta. Ei bine, ar fi un cadou frumos pentru mama, să-i faci o sărbătoare, a continuat Ivan să-și susțină punctul de vedere. Știi ce? A spus Iana, accentuând fiecare cuvânt, să vă duceți toți cu aceste sărbători. Eu plec de anul nou în Mumbai. Ce? S-a uitat la soție bărbatul șocat. Ceea ce a auzit, a tăiat Iana. Noua mea prietenă Mizba m-a invitat la ea, iar eu i-am spus tot felul de lucruri, despre cum voi economisi și apoi voi veni. De vreme ce mi-a picat moștenirea din senin, o voi cheltui pe mine. Este un cadou de la cer, în toate sensurile. Dar copiii ce fac? A adus Ivan ultimul argument. Dar copiii au un tată și o bunică, a răspuns Iana brusc, care, sunt sigură, le vor organiza o sărbătoare minunată. Un moment, s-a gândit ea, de unde a aflat Raisa Maximovna despre moștenirea mea? Ei bine, de la mine, a privit bărbatul în jos, am spus doar că ai avut noroc, poate au apărut bani suplimentari. Și ea a vrut să-și ia o bucată din norocul meu, a spus soția cu ironie, iar aceștia nu sunt bani suplimentari, ci mă gândeam să fac o asigurare, un rezervor pentru cazul unei noi concedieri de-a tale,
Atât. Mă duc să-i scriu lui Misba. O voi bucura că ne vom cunoaște în curând. Iana, nu te enerva, i-a spus Ivan, dar măcar ai mâncat. A scos tortila din cuptor, a pus-o pe o farfurie, a așezat-o pe masă și s-a uitat cu tristețe la mâncarea inutilă. În dimineața următoare, Iana a adunat copiii în tăcere, i-a dus la grădiniță, a mers la muncă. Se vedea că Ivan se teme să nu o abordeze cu încercării de a o convinge, dar nu s-a sfiit să o facă soacra. A înnebunit. Primul lucru pe care l-a spus când a sunat-o pe Iana în timpul pauzei a fost: "Ce, Mumbai? Ești mamă. Dar și voi." Și bunica a ripostat Iana, femeia a ieșit în coridor pentru a nu provoca scandaluri în fața colegilor. Aici, în vuietul vocilor copiilor care alergau în pauză, cuvintele ei aproape că nu se auzeau. Am vrut să organizez o mare sărbătoare de familie, s-a plâns soacra, dar tu ai stricat totul. Dar de ce pe cheltuiala mea? S-a mirat Iana. Pentru că acum vă puteți permite cheltuieli, iar eu nu, a răspuns Raisa Maximovna. Aceasta este o discuție fără sens, a declarat Iana. Nu am nici putere, nici dorință, nici timp să o continui. Și a închis. I-a scris lui Misba că circumstanțele s-au aranjat astfel încât este gata să vină de anul nou, prietena s-a bucurat foarte mult. A propus să stea la ea, a promis să o ducă la studiel de film, la muzee și la excursii prin oraș și împrejurimi. Îmi voi lua concediu de 2 săptămâni. I-a scris ea. Dacă forțele superioare au decis astfel, înseamnă că în această etapă trebuie să petrec cât mai mult timp cu tine. Ești o fatalistă, i-a răspuns Iana cu un emoticon zâmbitor. Religia noastră este așa, i-a scris Misba. Acordăm o mare atenție construirii destinului nostru, bazându-ne pe faptele bune și pe grija față de cei din jur, și de asemenea, întotdeauna luăm în considerare semnele de sus. Ai auzit de karma? De fapt, da. I-a răspuns Iana și a citit deja multe despre acest subiect. A înțeles că acest cuvânt este folosit greșit la noi. Să începem cu faptul că karma are de fapt 3 tipuri: acumulată, care aduce roade și care se acumulează. Ei bine, ești deja o persoană avansată în hinduism, i-a scris Misba. Ei bine, când vei veni, vom discuta. Și Iana a început să se pregătească pentru călătorie. A cumpărat bilete de avion dus-întors pentru a prinde toate vacanțele școlare de iarnă. A cumpărat mici cadouri pentru familia prietenei. În agitația pregătirilor, nici nu a observat cum a venit data de 30. Când femeia trebuia să danseze pentru prima dată pe scenă. Te vei descurca, a încurajat-o antrenoarea Rita, stând în culise la Casa de Cultură a raionului. Nu am crezut că va avea loc un concurs aici, a răspuns Iana în șoaptă panicată. Am crezut că va fi un mic club, iar aici este o scenă atât de mare. Nu te teme, trebuie să zbori în India, a zâmbit antrenoarea. Da, am decis să plec imediat după concurs. S-a concentrat Iana pe călătoria viitoare, pentru a întâlni anul nou într-un loc nou și pentru a începe o nouă viață. Și cât durează călătoria? A întrebat Rita. Zborul durează în total 9 ore, dar cu o escală de aproape 4 ore. În total, drumul va dura 13 ore, a spus Iana. Și apoi un zbor intern din Delhi în Mumbai. Asta înseamnă încă câteva ore de zbor. Ei bine, exact la anul nou vei ajunge, a calculat antrenoarea. Da. În Mumbai este cu 2 ore și jumătate mai mult decât la noi, așa că voi ajunge exact la timp, a răspuns Iana cu ochii strălucind. Ei bine, inspirată, du-te acum și dansează așa încât prietena ta să nu-i fie rușine de tine, a îndemnat-o antrenoarea. Și Iana a ieșit pe scenă. A început melodia cunoscută și a uitat de tot. A făcut cu calm mișcările perfecționate la antrenamente, s-a aplecat, s-a întins, a fluturat fusta, a desenat cu gesturile cuvintele din melodie în aer, așa cum este obiceiul în dansurile indiene, iar Rita a filmat totul cu telefonul. Ai fost divină, a suspinat antrenoarea, îmbrățișând-o pe Iana după spectacol. Pur și simplu foc. Fericită, Iana a trimis videoclipul lui Misba și s-a grăbit acasă să se spele înainte de călătorie și să-și ia lucrurile. Nu s-a răzgândit. A întâmpinat-o cu o întrebare soțul. Stătea în coridor și o privea cu tristețe pe Iana, cum își dă jos geaca și cizmele. Femeia i-a prins privirea. Da, deja mâine voi purta pantofi ușor și rochie, i-a spus ea, fără să se răzgândească. Dimpotrivă, aștept cu nerăbdare să scap de aici.
A intrat în baie, s-a despărțit de copii. Mamă, îmi pare atât de rău că nu vei fi cu noi de anul nou, a spus Alexei cu tristețe. Dar vă voi aduce cele mai neobișnuite jucării din India, a promis Iana, așa ceva nu va mai avea nimeni. Ah, Dulce, există ceva neobișnuit acolo? A întrebat Dina. Desigur, și asta voi cumpăra pentru voi, o valiză plină, a răspuns mama. Veți linge degetele, a promis ea. I-a sărutat pe copii, a privit la soțul său, care părea foarte supărat și a chemat un taxi, iar în timp ce mergea spre aeroport, a sunat-o pe mama ei. Mamă, așa cum am convenit, tu o vei ajuta pe Ivan cu masa festivă? A întrebat ea. Da, desigur, a răspuns Nina Victorovna. Sper că Raisa Maximovna a renunțat la planurile ei napoleonice de sărbătoare? Ei bine, se pare că da, a răspuns Iana. Pur și simplu va veni la noi în vizită, ca să nu stea singură de anul nou și de ziua ei de naștere. Bine, pentru noi 4 voi pregăti ceva, a spus mama. Fii liniștită. Raisa Maximovna, de altfel, nu a exprimat dorința de a găti, a observat Iana, pur și simplu a informat că va veni. Ei bine, și Dumnezeu cu ea, a răspuns Nina Victorovna, odihnește-te bine, nu te gândi la nimic. Și Iana a plecat în cea mai fascinantă călătorie din viața ei. Vârtejul vieții din Mumbai a capturat-o din prima clipă. În aeroport erau atât de mulți oameni încât a avut dificultăți în a o găsi pe Misba cu soțul ei, care stăteau cu un panou cu numele ei. Aici sunt atât de multe panouri încât îmi rămâne ochii în ceață, a râs ea, îmbrățișând-o pe prietenă. Așa este. În orașul nostru locuiesc 17 milioane de oameni, a răspuns Misba. Acesta este soțul meu, Imran. Vorbește și el bine engleza. Vei putea comunica ușor. Ne vom înțelege, a zâmbit Iana. Acum încerc să explic ce înseamnă această expresie rusă. Și, discutând animat, s-au urcat în mașina familiei și au plecat spre casa lor, într-un cartier de vile frumoase. Când au ajuns la destinație, din casă au ieșit 2 băieței de vârsta lui Alexei. Aceștia sunt feii mei, Zahiri și Hamad, a prezentat Misba copiii. Iana a petrecut săptămâni de neuitat alături de prietenă. Au plimbat prin cartierul guvernamental, fostă fortăreață engleză, și prin cartierele adiacente, haotic construite, cu case vechi și noi, unde la parter erau mici magazine cu tot felul de mărfuri și ateliere de meșteșugari. Au vizitat cartierul bogaților, unde vilele luxoase impresionau imaginația. Un oraș al contrastelor, observa Iana, aici sărăcia și luxul sunt practic vecine. Cum totul este amestecat la voi? Într-una din zile, s-au dus cu Misba la un templu peșteră din apropierea orașului, unde era o statuie de 6 metri a lui Shiva. Au trecut pe un pod gigantic suspendat peste golful care leagă diferite cartiere ale orașului, iar, așa cum promisese Misba, a dus-o la filmările unui film la care lucra, iar Iana a văzut cum se filmează o scenă cu dansuri și cântece tradiționale. Pur și simplu a simțit că a intrat într-o poveste. Se bucura ca un copil. Pentru copiii ei a cumpărat o păpușă dansatoare, tradițională indiană, făcută astfel încât la cea mai mică atingere părțile ei să înceapă să se miște, ca și cum păpușa dansează, precum și figurine de elefanți, foarte populare în țară. Pentru mama și soacra a cumpărat ceai și condimente și s-a aprovizionat cu dulciuri. Aceasta este băfri. I-a dat Misba să încerce o bomboană. Îmi amintește de caramea noastră, a răspuns Iana și a încercat să explice jocul de cuvinte. Iar aceasta este Suan Pabdi. Încearcă. I-a întins prietena un cub dintr-o masă neclară. Aceasta o știu, halva indiană. A strălucit Iana cu cunoștințele ei, doar din făină de năut și nuci. A cumpărat dulciuri și pentru copii, și pentru mama și soacra. Soțului a decis să-i aducă o sticlă de rom indian. În timpul vacanței sale, nu a avut legături cu Ivan, a sunat doar mama. Cum a fost anul nou la voi? A întrebat ea. Normal, a răspuns Nina Victorovna. Raisa Maximovna stătea doar cu o față acră, iar copiii se distrau. Au mers la culcare la ora 1 noaptea. Am terminat șampania și vinul și ne-am dus și noi acasă. Dar Ivan cu ce stare a fost? Nu s-a putut abține Iana. S-a întristat sau s-a distrat? A fost tăcut, dar părea că a petrecut timpul destul de bine, a răspuns mama. Îi mai sun, întreb dacă are nevoie de ajutor, dar el spune că se descurcă singur cu copiii.
Ei bine, bine, a spus Iana, să se bucure de fericirea de tată, căci în curând totul va cădea din nou pe umerii mei. Dar, întorcându-se acasă, nu l-a recunoscut pe soț. Era cumva deprimat, ochii erau roșii, de parcă plânsese mult. Totul este în regulă la voi? A întrebat Iana, profitând de un moment după ce le-a dat cadouri lui și copiilor. La noi. Da, dar mama nu se simte bine, a informat el sec. S-a îmbolnăvit. Ceva serios a întunecat-o și pe Iana. Suspectează oncologie, a spus bărbatul. Se pare că a aflat despre asta înainte de anul nou și a vrut să organizeze o sărbătoare pentru toți, temându-se că ar putea fi ultima pentru ea. Doamne, eu nu știam. A rămas Iana șocată, iar eu i-am refuzat atât de brutal. Am mai și glumit pe seama faptului că nu vrea să gătească. Dar nimeni nu știa, a suspinat Ivan. Am crezut și eu că sunt niște capricii cu sărbătoarea grandioasă, iar ea pur și simplu nu avea puterea să gătească. Și economisea banii pentru medicamente. Acum îi voi suna, a spus hotărât femeia, a luat telefonul și a sunat-o pe soacră. Te-ai întors deja? A întrebat ea. Cum zboară timpul? Ivan mi-a spus despre starea sănătății tale, a spus Iana. Ce spun doctorii? Fac investigații, a suspinat femeia. Ieri am înghițit un tub, mi-au verificat stomacul. Ce plăcere! A fost prima dată în viața mea când am încercat să lovesc pe doctor cu picioarele. Rezultatele analizelor de sânge nu sunt foarte bune. Caută o tumoră. Au făcut ecografie la unele organe, dar până acum nu au găsit nimic. Aștept să văd ce vor recomanda mai departe. Iar eu am adus câteva cadouri mici. A spus Iana, pot să vin mâine, să le aduc. Dar mulțumesc că te-ai gândit la mine. Vocea soacrei s-a îmbunătățit. Desigur. Vino. Poate că vei aduce și nepoții. Nu i-am văzut de la anul nou, nu am avut puterea să vin la voi, cât timp au fost zilele libere. Apoi, după examinare, acestea au fost rezultatele. Mă simt atât de obosită. Sunt pe nervi. În seara următoare, Iana, Dina și Alexei au mers să o viziteze pe Raisa Maximovna. Ivan nu a putut să se abțină de la muncă, iar femeia a fost doar bucuroasă de asta. S-a mirat că soțul încă mai lucrează în centrul pentru copii, nu s-a dat afară, ca de obicei. Înseamnă că este bine văzut de șehi, s-a gândit ea. Indispensabil, dacă nu l-au putut lăsa să plece. Ajungând la soacră, s-a îngrozit de cât de mult s-a schimbat aceasta. În plus, Raisa Maximovna aproape că nu mai stătea. Iana a tăcut, nu a vrut să strice dispoziția unei femei bolnave. Dar aceasta a intuit din privirea ei. Da, arăt ca o pisică bătrână. A spus cu un zâmbet trist că-i cad părul și că-i albesc. Mă tem să mă gândesc ce va fi dacă îi vor face chimioterapie. Raisa Maximovna, e prea devreme să ne întristăm, a spus Iana cu optimism. Când vor pune un diagnostic precis, atunci ne vom supăra sau nu, a adăugat ea din milă, deși aspectul soacrei o speria. Da, vom trăi și vom vedea, a spus aceasta. Haideți să bem ceai cu dulciurile voastre exotice. Am adus și ceai, a zâmbit Iana, negru cu fructe. Atunci să încercăm. Și femeile, în sfârșit, s-au așezat liniștite în bucătărie, savurând băutura aromată. Copiii au fost lăsați să se uite la desene animate pe computerul soacrei și ei stăteau liniștiți în cameră, absorbiți de vizionare. Iana se întorcea acasă cu sentimente amestecate. Îmi pare rău că am cheltuit atât de mulți bani pe călătorii, se gândea ea, sprijinindu-se de spătarul scaunului de troleibuz și ținându-i pe copii aproape. Dacă tratamentul va fi scump, va trebui să caut bani. O săptămână mai târziu, însă, Ivan, venind de la muncă, a bucurat-o pe Iana, mama a sunat de curând. I-au găsit o boală la stomac, nu a reținut numele, ceva foarte lung, dar totul se tratează, a spus el. Se pare că nu digera bine mâncarea, de aceea a slăbit și a început să arate mai rău în general. Îmi pare rău doar de părul ei. Din cauza stresului, a îmbătrânit atât de repede, a suspinat Iana, ei bine, asta se poate remedia, există vopsea pentru păr, a zâmbit soțul. E bine că totul s-a terminat cu bine, a zâmbit înapoi soția. Iar în ziua următoare, stând în pauză în sala profesorilor și corespunzând cu Miss Bay, a apăsat din întâmplare pe o reclamă și a ajuns pe site-ul unui fotograf care oferea să participe la un proiect neobișnuit.
Asta e exact ce-mi trebuie. A avut o revelație Iana, au trecut aproape 2 luni, iar Iana a decis să organizeze o sărbătoare. A invitat mama și soacra la ea acasă pentru sărbători a 8 martie. Dar cine mai sărbătorește asta acum? S-a împotrivit soacra. Nu mai este odată la modă. Toată lumea glumește pe seama ei, că doar bătrânii o sărbătoresc. Nu-i nimic, nu va trece mult până când vom avea o altă ocazie să ne adunăm, a insistat Iana. Toate zilele de naștere în familie sunt în a doua jumătate a anului. În cele din urmă, Raisa Maximovna a fost de acord, iar pe 8 martie toți s-au adunat la masa festivă. Iana a pregătit câteva salate, a cumpărat vin și șampanie, iar soțul a dus copiii la film. Vreau să fac o sărbătoare pur feminină, i-a explicat ea soțului. Vom sta de vorbă. Eu și mama ta abia am început să ne cunoaștem. Vreau să încerc să mă apropii și mai mult de ea. Ivan a fost de acord, iar acum cele 3 femei ridicau paharele pentru sănătatea tuturor. Anul acesta, cel mai relevant toast, a spus soacra. Iar eu v-am pregătit un cadou, a spus Iana cu un aer misterios. Iată-le! Și-a scos din dulapul de bucătărie o bucată mică de hârtie cu un text tipărit. Ce este asta? A întrebat Raisa Maximovna, intrigată. Un certificat pentru o sesiune foto, a spus solemn Iana. Pentru mine? La o sesiune foto? Ce să fac eu, la vârsta mea? A fluturat mâinile soacra. Eu deja sunt complet căruntă și nu m-am vopsit până acum. Și e minunat! A exclamat Iana și a râs de expresia neînțelegătoare de pe fața Raisei Maximovna. Este un proiect special. Se numește Culoarea căruntă în obiectivul fotografului. Invitați doar femei de vârstă. Și cu părul cărunt, a explicat Nurorile. Și așa ceva există, s-a mirat soacra. Uitați-vă doar la ele, a spus Iana și a deschis pagina fotografului pe rețelele sociale. Iată ce frumuseți au pozat deja acolo. Raisa Maximovna și Nina Victorovna priveau cu un interes sincer femeile de vârsta lor cu machiaj și coafuri pe părul cărunt. Este pur și simplu artă, a spus Nina Victorovna. Mamă, ți-am cumpărat și eu un astfel de certificat, chiar dacă ai mai puțin păr cărunt, a spus Iana. Așa că alegeți un timp convenabil și înainte la sesiunea foto. Sunteți modelele mele, a râs ea. Ei bine, atunci acum un toast pentru frumusețea eternă, a ridicat paharul Nina Victorovna. Și femeile zâmbitoare au continuat seara, admirând fotografiile și uimiți de măiestria fotografului, iar apoi pur și simplu discutând despre prezent și viitor. Nici nu au observat când s-a întors Ivan și din spatele ușii semi-închise a bucătăriei a făcut o fotografie cu telefonul. Voia să păstreze momentul acestei fericiri în familia sa. Deci ce este fericirea? Câte sensuri încap în acest cuvânt? Fericire, maternitate, cariere, iubire. În acest caz, era vorba despre senzația incredibilei unități a celor 3 femei, precum și despre sentimentul de armonie care apărea la privirea lor, atât de calde și respectuoase, și despre cum pot fi relațiile într-o familie adevărată.